Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta o rețetă de paste carbonara. Acestea sunt ingredientele de care veți avea nevoie. Pentru început vom pune o oală de apă la fiert. Acum vom adăuga o lingură de sare. După ce am adăugat sarea, vom lăsa apa să fiarbă până ce clocotește. Apa mea a început să clocotească, iar acum vom adăuga macaroanele sau pastele, cum le ziceți dumneavoastră. Și vom amesteca din când în când. Mai apoi vom tăia slănina. Am scos șoricul de pe slănină. Acum vom adăuga slănina într-o tigaie și vom amesteca până ce se prăjește. Până ce se va prăji slănina, noi vom pregăti compoziția. Vom adăuga cele 4 ouă. Vom adăuga cele 4 ouă într-un bol. Am adăugat cele 4 ouă, iar acum vom pune jumătate de linguriță de sare și piper. Piper vom pune un picuț, nu vom pune foarte mult. Acum vom lua o furculiță și vom amesteca. Am compănit un picuț bolul pentru a putea amesteca mai bine. Vom amesteca până ouăle noastre cu sare și cu piperul se vor face ca un fel de pastă. Acum vom adăuga laptele, câte puțin, și vom amesteca în continuu. Lapte se pune 100 de mililitri. Am terminat de adăugat laptele, iar acum vom trece la următoarea parte. Am stors macaroanele sau pastele, cum ziceți dumneavoastră, și am adăugat slănina peste și vom amesteca. Am adăugat slănina cu zeama care o avea. Acum vom adăuga oul și vom amesteca bine. Am pus oala pe arăgaz și am pornit focul mic și vom amesteca. Am amestecat acum pastele și sunt gata, sunt bune de servit. Și cam așa arată. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Ne revedem în următorul videoclip. Pa!